Toți strigă când totul arde, înțelegeți? De parcă acuși toată biserica se va aprinde. Nu, niciodată n-am mai văzut așa ceva. Și bucuria. Bucuria de a simți aceasta. Este așa o bucurie, o așa stare. Toți strigă, clopotele bat, focul se răspândește fulgerător prin toată biserica. Acel foc care în primele minute nu te arde. Oamenii își fac cruce cu el și îl dau pe față, iar incendii nu se produc niciodată. E așa o bucurie, că iată, e Paștele și toți deja spun, Hristos a înviat, Hristos a înviat. Din ce în ce mai aproape este momentul emoțional. Doi monahi greci frământă o bucată mare de ceară cu care se va pecetlui mormântul Domnului. Pecetluirea mormântului are un înțeles simbolic. Se săvârșește spre a împlini cuvintele Evangheliei despre pecetluirea mormântului unde era trupul Domnului. În ziua următoare, care vine după vineri, s-au strâns arhierei înaintea lui Pilat și au zis: ne-am adus aminte că amăgitorul acela, încă fiind în viață, a zis: după 3 zile mă voi scula. Așa că poruncește să se păzească mormântul până a 3-a zi, pentru ca ucenicii lui, venind noaptea, să nu-l fure și să spună poporului că a înviat din morți și să fie amăgirea de pe urmă mai rea decât cea dintâi. Pilat a zis: aveți straje? Mergeți și păziți precum știți. Atunci ei au mers și au pus străjeri la mormânt și au pecetluit piatra. Acum apasă ceara înmuiată pe ușă mormântului. Păzitorul cheilor, asemenea străjerilor, își pune pe ceară pecețele sale. Maica Magdalena: am vrut să vedem măcar cu coada ochiului și această pecetluire pe ceară. Este foarte interesant totul, cum în zilele noastre toate acestea se repetă din nou. Ai atunci o senzație că totul e real, de parcă te transpui acolo, în acele timpuri. Adică retrăiești această zi, această sărbătoare, necăutând la timp. Tineretul ortodox arab. Pentru pelerinii ruși, acest comportament al lor în biserică pare neobișnuit. Acestea au fost pentru un ortodox rus ceva sălbatic, oriental, arab, o priveliște neînțeleasă. Apoi am înțeles că ei strigau exact acele cuvinte pe care în vechime arabii ortodoxi le strigau când Sfânta Lumină a pogorât în afara bisericii, numai la Patriarhul Ortodox. Toți care au văzut aceasta au strigat: credința noastră e dreaptă, credința noastră e drept slăvitoare. Și iată, în memoria acestor clipe, acești băieți ortodoxi, arabi ortodoxi, strigă aceste cuvinte: credința noastră e dreaptă, credința noastră e drept slăvitoare.
De fapt, acestea sunt rugăciuni, cântate în cântări duhovnicești de sărbătoare, deoarece Sfânta Lumină este o sărbătoare duhovnicească. Din ce în ce mai aproape este momentul pogorârii Sfintei Lumini. Acum scot de pe piatră pecetea de ceară, care tot atunci se împarte într-o mulțime de părți mici pe care le iau credincioșii. Mitropolitul Daniel aduce în mormânt o candelă închisă cu capac. Ea va fi așezată pe piatra unde a stat Domnul, împreună cu candela nestinsă care stă totdeauna pe piatră. Și iată, biserica începe să se lumineze de străluciri de lumină. Ba aici, ba acolo, lucesc raze prevestitoare a pogorârii Sfintei Luminii. În bolta din cupolă a început dintr-o dată să strălucească ceva, de parcă apăreau niște fulgerări de o neînțeleasă lumină albăstruie. Apoi a început să se umple biserica de această lumină. Ba aici, ba acolo erau străluciri de lumină. Nu știu cu ce să le compar, ca o descărcare de electrică mică, care strălucea și lumina spațiul bisericii ca o lumină albăstruie. Am văzut această minune, de parcă toată cupola era plină de lumină, de fulgere, toată în jur și din vârf până jos. A fost foarte neobișnuit, de parcă era toată crăpată. Ceea ce vede omul depinde de ceea ce crede, ce simte în acel minut. Eu am văzut Sfânta Lumină sub formă de linii drepte peste tot, fulgere mari de lumină, multă lumină. Patriarhul Sfântului oraș Ierusalim și a Palestinei, Diodor, însoțit de un sobor de preoți, iese din altar și se îndreaptă spre mormântul Domnului. Biserica se umple de cântări ale învierii. Troparele învierii se cântă ba în greacă, ba în arabă. Învierea ta, Hristoase, Dumnezeu, Mântuitorule, îngerii o laudă în ceruri, iar pe noi pe pământ ne învrednicește, cu inimă curată, să te slăvim. Procesiunea înconjoară mormântul de 3 ori. Polițistul israelit, asemenea străjerilor care păzeau trupul Domnului, tot așa devine martor al minunii ce se va întâmpla. Iată, o strălucire de lumină a ieșit dintr-o mică icoană a Mântuitorului, care atârnă la intrarea în mormânt.
Procesiunea în jurul cuvuclei s-a terminat. Patriarhul se apropie de intrarea în peșteră. În curând va intra în mormântul Domnului și în numele tuturor ortodoxilor se va ruga pentru trimiterea Sfintei Lumini. Când am văzut strălucirile, erau foarte multe, la fiecare secundă străluceau. Credeam că sunt blițuri foto. Apoi am înțeles că nu, fiindcă este un spațiu foarte mare și este imposibil un aparat să facă așa blițuri. Iar când m-am uitat la cupolă, în sus, acolo este o gaură, sus, în cupolă. Mă străduiam să mă uit atent acolo, pentru că mi-au zis alții că de acolo trebuie să apară ceva ca o minge. Într-adevăr, mă uitam foarte atent acolo, cu speranța că voi vedea ceva. Și, într-adevăr, a apărut o minge ca din fum care se lăsa în jos. Am văzut cum a apărut sau s-a pogorât un nor așa mare și cum se spune la Paști sau la Bunăvestire, cum spunea, priviți cum se joacă soarele. Și iată că acest nor se juca în diferite culori. Am început să mă șterg la ochi, mi-au dat lacrimile. Mă pișcam pe mine, nu puteam înțelege ce e asta. Ceață nu-i ceață, fum nu-i fum, iar el se juca tot în diferite culori. Cu cântarea Lumină lină, soborul se întoarce în altarul Bisericii Învierii. Patriarhului îi se scot toate însemnele patriarhale, mitra, crucea cu omoforul și de asemenea veșmintele arhierești deasupra. Patriarhul ia în mâini legăturile de lumânări și se îndreaptă în mormânt. După el merge preotul armean, care, cu binecuvântarea patriarhului, va urmări totul din capela Îngerului. Ușile se închid. Acum, acolo înăuntru, patriarhul se apleacă către mormântul Domnului și rostește o rugăciune specială. Din ce în ce mai tare și mai luminoase strălucirile focului ceresc, iartă-le, acele lumini cerești.
Unul dintre băieții arabi care cântau și dansau lângă acest loc sfânt, deodată cu un strigăt, aleargă cu făclia sa, aruncând-o în dreapta și în stânga. La nimeni nu avea, iar acestui băiat i s-a aprins prima lumânare. Apoi a fost minune. Oamenilor au început încet să le se aprindă singure lumânările. Am văzut cum la o vecină au început să se înroșească fitilele, iar de la fitile, mirosea ceva ars. Iar oamenilor la 4 metri de mine li se aprindeau lumânările. Aprinderile s-au încețit, au început să apară și scântei din lumânările oamenilor. Și lumânările li se aprindeau singure. Când a intrat preafericitul patriarh, a venit un moment așa, nici nu vă pot spune. Tot timpul când povestesc, am așa o emoție. Pentru că atunci când s-a arătat în acea gaură rotundă, întâi niște străluciri de lumină am văzut, apoi iată-l, momentul mult așteptat, a pogorât lumina sfântă. Cei care stau aproape de mormânt își aprind lumânările de la patriarh și focul, într-o secundă, se răspândește în toată biserica. În primele momente, focul haric nu frige, de ceea ce fiecare se poate convinge. Era zgomot, foc, gălăgie și au pornit trimișii. Cu mina lui Dumnezeu am prins unul, așa de mână, și am aprins de la el lumânările. Le-am aprins după patriarh al doilea. Nu, al treilea. Apoi am apropiat mâna deasupra lumânării, deasupra focului. Și vă zic adevărul, primele momente nu simți focul. Apoi încep îndoieli, niște mirări și tot atunci începe să frigă la mână. Mulți au văzut atunci când au deschis porțile împărătești, parcă era totul în flăcări. În acest moment, toți se roagă, Doamne, scapă Rusia, Doamne, scapă patriarh, pe arhierei, pe copiii mei rătăciți. Fiecare cum poate așa se roagă.
și strigă deja, Hristos a înviat. Este așa o bucurie cerească, încât e foarte greu de să transmiți în cuvinte această stare. Într-adevăr, este de nedescris extazul celor adunați. Nu poate avea omul o mai mare bucurie ca bucuria creștinului care a văzut Sfânta Lumină, scrie pelerinul rus Egumil Daniil, care a vizitat Țara Sfântă în veacul al XII-lea și care a așezat pe mormântul Domnului în Marea Sâmbătă o candelă pentru pământul rusesc. Jumătate din focul ceresc vine spre tine. Și iată, eu m-am simțit o făptură mică, înțelegeți? Și totul în jur, tot universul este cuprins de focul ceresc. Și pur și simplu îmi venea să plâng. Îmi venea să plâng și aveam sentimentul că voiam să cuprind în brațe întreaga lume. A coborât Sfânta Lumină, înainte mergătoare bucuriei pascale, adevăratul martor al învierii Domnului. Din acest moment, credincioșii deja se felicită unii pe alții cu sărbătoarea învierii. Cu smocurile de lumânări arzânde și cu felinarele aprinse, oamenii ies din biserică, împrăștiind peste tot lumina învierii lui Hristos. În seara aceleiași zile, cu dispoziție de sărbătoare, oamenii se adună la slujba învierii. În jurul mormântului ard lumânări aprinse de la Sfânta Lumină. Ele ne amintesc de acel semn ceresc pe care Dumnezeu ne-l trimite în fiecare an în ajunul luminatei învieri a Domnului. Светися, светися,
Mormântul Domnului este lumină, pentru că acolo a fost înmormântată viața, începătorul vieții. De aceea, arătările Sfintei Lumini nu trebuie să ni se pară ciudate, deoarece păcătorul de viață, mormânt al Domnului, este lumina lumii, pentru că el a primit lumina vieții. Sfânta Lumină, o mărturie a învierii Mântuitorului, aflată la îndemâna oricui. Fie ca ea să lumineze și în sufletele noastre, fie ca ea să lumineze și cărarea strâmtă și spinoasă, care duce la împărăția cerului, Ierusalimul cel de sus.